Bun găsit, frumoși mei raci, dragilor! Astăzi facem etalarea de iubire pentru luna mai 2025 și începem ca întotdeauna cu racii care au deja o relație. Să vedem care este atmosfera în luna mai și, nu știu, sfaturi, bineînțeles, ca întotdeauna cum încercăm să dăm pe acest canal. Hai să vedem! Pentru racii mei frumoși, cei care au o relație, a sărit un card deja și avem conexiune. Foarte frumos. La capătul cărților avem a da drumul, a renunța la ceva ce te trage în jos în relația ta. Pentru raci, luna mai este despre a se reconecta cu partenerul de viață sau a se conecta cu sau în beneficiul relației, dacă vreți. Da? Hai să vedem amănunte. Ce se întâmplă, ce vrea să ne spună. Wow, 10 de cupe, foarte frumos. Până acum au ieșit foarte pozitive etalările. Luna și cavaler de bâte. Pentru mulți dintre racii care au o relație, aici avem cumva o reconexiune. Luna mai e despre a vă reconecta cu partenerul de viață. Nu pot să spun mai mult de atât. Sau nu că nu pot să spun mai mult de atât, nu pot să spun altceva. Da. De ce e vorba despre reconectare cu familia, cu partenerul de viață? Pentru că aici s-a întâmplat ceva în trecut. Nu știu dacă pentru unii dintre voi am tot văzut asta la raci în ultimul an, cel puțin, probabil că e un an de când tot se arată în anumite momente faptul că racii au trecut printr-o perioadă complicată din punct de vedere amoros. Poate au existat triunghiuri amoroase pentru unii dintre voi. Este un trecut aici care are legătură cu o energie aventurieră sau cu o energie de neimplicare emoțională. Această relație de cuplu despre care vorbim astăzi a strâns sau a avut traume în ultima perioadă, s-au întâmplat lucruri pe ascuns, s-au ținut secrete sau s-au ascuns anumite lucruri, nu s-au spus adevăruri da, s-au spus adevăruri, jumătăți de adevăruri, să zicem așa, da? Nu a fost sinceritate totală în această relație de cuplu. Și atunci, avem aici imaginea datului drumul a ceva. Aici avem niște mâini negre care trag în jos această balerină. E ca și cum această persoană vrea să se desprindă într-un fel sau altul de un trecut probabil sau de ce s-a întâmplat în ultimii ani, în ultimul an, în relația lor, că a fost vorba despre o aventură care a fost ascunsă, că a fost vorba despre orice alt adevăr spus pe jumătate, nu contează, un secret. Aici, acest trecut te trage în jos. Trebuie să, într-un fel sau altul, să găsești maniera în care, dacă dorința este de a te reconecta cu partenerul de viață, nu vei putea face până când nu alegi tu să fii cel care dai drumul acelui trecut. Indiferent ce înseamnă el. Că trecutul este din cauza unui secret ascuns sau despre o relație, nu știu, o aventură în exteriorul relației. Că e vorba pur și simplu de faptul că relația ta pur și simplu a trecut prin foc și pară în ultima perioadă, chiar dacă nu vorbim despre aventuri, putem să vorbim despre impulsuri emoționale, da? Răzvrătire emoțională, nu știu, nevoie de libertate, reprimarea unor
lucruri, am ascuns sub preș mizerie, n-am vrut să spunem sau să recunoaștem anumite lucruri. Chiar dacă nu vorbim despre aventuri, putem să vorbim despre orice lucru ascuns în noi care ne creează o traumă în relație, da? Sau ne creează o relație, nu știu dacă să o numesc cețoasă, confuză, da? O relație în care nici nu știm cum a mers relația în ultimul an. A mers așa, pur și simplu. Există multe lucruri aici pe care probabil le-ați reprimat fiecare dintre voi. Însă acum, în această lună mai, este despre a da drumul tuturor acelor lucruri, a ne elibera de absolut tot ce înseamnă acest trecut traumatic din relația noastră și a îndrăzni, pentru că aici avem imaginea curajului, da? A îndrăzni să mergem către celălalt, să căutăm, să ne reconectăm, să căutăm armonia, fericirea pe care am avut-o cândva, da? E ca și cum în trecutul îndepărtat am fost foarte fericiți, ne-am luat din iubire, de ce nu? Însă pe parcurs relația noastră a trecut prin foc și pară, cum am zis, și acum e momentul să îndrăznim din nou, să mergem către a ne reconecta și repune relația pe picioare. Însă pentru a face acest lucru avem nevoie de curajul de a renunța sau a ne desprinde de ceea ce știm că ne trage în jos și nu ne lasă să ajungem să ne reconectăm. Da? Fiecare dintre noi știm ce avem înăuntrul nostru reprimat în legătură cu relația noastră sau cu partenerul de viață. Trebuie să eliberate toate acele lucruri. Foarte interesant. Ok, hai să vedem un sfat pentru voi. Dar luna mai pentru voi este despre reconectare și despre fericire, de ce nu? Avem să nu ai dubii niciodată despre propria valoare sau nu te subestima niciodată. Indiferent ce s-a întâmplat în relația voastră, luna asta pentru fiecare dintre voi poate să fie diferit, da? Că e vorba de o aventură, că e vorba de faptul că ai reprimat, că e vorba că ai ascuns sub preș, că nu contează. Nu te subestima niciodată, nu zice niciodată, pentru că luna poate aduce frici, ca și cum. Dacă eliberez acel trecut, dacă scot din mine tot ce am reprimat, dacă, nu știu, orice înseamnă, dacă spun că am avut o aventură cândva, dacă nu contează, spun că simt aici în interiorul meu, pentru că luna este un sentiment foarte profund, dacă îndrăznesc să vorbesc despre ceea ce simt sau ceea ce m-a îndepărtat de partenerul de viață, mi-e frică cumva să nu știu, să fac mai mult rău decât bine. Și aici vorbeam despre niciodată să nu ai dubii despre faptul că ești valoros și important și ca și cum, după cum am zis, nu te subestima niciodată. Lasă fricile nu fac decât să ne țină în relații incerte și luna poate fi incertitudine. Dacă tu vrei într-adevăr aici 10 de cupe, trebuie să îndrăznești să ieși din să te eliberezi de acele frici. Cum te eliberezi? Cum le putem conecta din nou cu partenerul de viață? În momentul în care scoatem porumbelul din gură și spunem, da, uite, asta e ceea ce nu îmi place la tine sau nu mi-a plăcut în ultimul an. Și doar așa, prin comunicare, putem să ne reconectăm din nou. Bine, acum știu că e foarte multă lume care ascultă ceea ce transmit eu aici din cărțile tarot și sunt mulți care o iau personal pentru că poate trăiesc lângă un partener care a înșelat toată viața sau care, habar n-am, e un jucător, pentru că ăsta e un jucător, da? Care a mințit toată viața, care a ascuns toată viața. Nu e despre voi. Dacă trăiți cu așa ceva lângă voi, aici ți se spune nu te mai subestima, eliberează-te odată
pentru că te trage în jos, nu e o căsnicie fericită. Tu poți să încerci să cauți conexiune cu persoana asta, dar când vorbim despre un jucător care nu face decât să te înșele și să te ascundă, da, și nu recunoaște niciodată, nu e despre a căuta reconectare cu el. Aici e vorba de hai să încercăm să facem un pic diferența între tipul de persoană pe care o ai lângă tine și ceea ce spun că se caută conexiune și căutați conexiune și căutați să fiți fericiți din nou. Dacă vorbim despre asemenea personaj, eu nu am cum să spun ție caută fericire cu persoana asta, la că persoana asta toată viața a făcut asta, ca să ne înțelegem. Aici e vorba, pune preț pe tine, valorează-te, nu te mai subestima și te mai lăsa păcălit aici cu luna, poate să fie o iluzie, te lași păcălit că tu vei putea să schimbi situația și că o să-l faci să se conecteze cu tine. Nu o să faci dacă e un jucător, da? Cred că s-a înțeles ce vreau să zic. Hai să vedem. Cei singuri. Pentru racii singuri. Luna mai. Pentru voi avem 2 cărți, dragii mei. Wow! Tu poți, ți se spune. Și mindfulness. Acum și aici. Prezentul. E ca și cum ți se spune, tu poți să fii cu picioarele pe pământ în prezent. Sau ar trebui să fii și ți se spune că poți, chiar dacă tu poate nu ai încredere în tine. Avem la capătul cărților adevăr. Adevărul, sinceritatea, în primul și în primul rând, trebuie să fie față de tine. Hai să vedem despre ce e vorba. Lumea, wow, foarte interesant. Și la voi au și foarte frumoase talorile. 4 de bâte. Dragii mei, pentru voi cei singuri, aici avem imaginea unei acceptări. Cumva luna mai pentru racii singuri este să stea în prezent în momentul de față. Să fie sinceri în primul rând. Sau să privească adevărul așa cum este. Să-și privească propria viață așa cum este. Realitatea. Prezentul, a trăi în prezent este foarte important pentru că aici ceva s-a încheiat în viața ta, fie că s-a încheiat o relație, fie că tu ai ajuns la un alt nivel din punct de vedere al experienței de viață, ești diferit față de cum erai în trecut. Și aici e vorba despre a te reîmpământa, a te reconstrui într-un fel sau altul. Și ți se spune că tu poți. Dacă ați închis o relație în ultimul an, pentru că lumea e un ciclu de 1 an de zile, reprezintă un ciclu de 1 an de zile, poate ați închis o relație serioasă, poate într-adevăr ați avut o relație aproape să vă puneți pirostrile pe cap. Aici avem cartea Logotnei, 4 de bâte poate reprezenta cartea Logotnei, erați ca și cum aproape de ziua anunții, însă ceva s-a întâmplat și s-a rupt relația, nu știu, da? Aici nu mai există acea relație. Aici vorbim despre faptul că probabil îți este foarte greu, pentru că aici avem mesajul tu poți și ne indică faptul că tu te poți elibera. În luna mai te poți elibera de acea poveste pe care poate n-ai încheiat-o încă din punct de vedere sufletesc, însă e un proces pe care trebuie să-l faci. Trebuie să stai în prezent. Nu poți să te mai duci nici în trecut, nu poți să te duci nici în viitor. Trebuie să stai în prezent și să vezi că s-a încheiat, s-a terminat, indiferent că a fost serioasă relația. Acceptare, un soi de acceptare. Și atât. Pentru că de aici se deschide un alt ciclu. Lumea înseamnă un final, o închidere de un ciclu în viața noastră. Însă acest final niciodată nu vine cu nimic altceva. Vine cu un mare potențial și potențialul după acest final este o nouă relație, o nouă construcție.
baze mai sănătoase, mai multă seriozitate și armonie, da? În următoarea relație pe care o vei avea, însă, până să ajungi aici, va trebui să închizi cu adevărat acel capitol din viața ta. Este vorba despre, în luna mai, dați-vă oportunitatea să stați în prezent cu conștiința, da? Cu realitatea așa cum este ea, acceptând faptul că s-a terminat acea relație și că acum trebuie să începi un nou ciclu. Pentru alții dintre voi, ceva la nivel de distanță, să zicem, sau la nivel de online ar putea să fie, să aveți conversații online, poate fi cineva, pot fi conversații cu cineva care îți dă foarte multă, hai să numim, încredere, însă poate tu ești încă reticent sau poate tu nu crezi în a te relaționa pe rețelele sociale. E ca și cum stai doar în prezent. Tu profită de faptul că există conversații sau că ai posibilitatea să ai anumite conversații cu persoane pe rețelele sociale sau de socializare și vezi unde poate să ducă o anume conversație. Pentru că aici avem o certă distanță. Acum ori sunteți în țări diferite, ori vorbiți limbi diferite, ce știu eu, poate sunteți naționalități diferite, de ce nu? Aici vorbim despre asta. E ca și cum trebuie să fii extrem de sincer. Pe rețelele de socializare se minte foarte mult. Însă, când ne dăm voie, pentru că aici zice tu poți, când ne dăm voie să luăm prezentul așa cum este, situația așa cum este, uite, vorbim, chateăm aici între noi, verzi uscate, de ce nu, poate mai zi și o minciunică și tu o minciunică, însă aici nu e vorba despre a minți. Aici e ca și cum noi fără măști. Adevărul adevărat. Nu mai băgăm capul sub nisip ca struțul, da? Nu ne mai ascundem cu nimic, nu avem cu ce să ne ascundem. Dacă alegem să ne ascundem și să ne mințim, asta este. Ne asumăm. E treaba noastră ce spunem pe rețele de socializare. Însă, în momentul în care îmi dau voie, acum și aici, am siguranța distanței. Nu ne cunoaștem, nu știm, poate de ce nu, după, uite, 4 luni de zile aici, începem să ne dăm camera, conversăm cu camera, ne cunoaștem și fizic, nu doar vorbim în spatele camerei, da? Sau în spatele tastaturii. Ne dăm voie. Aici în timp poate să se construiască ceva între tine și această persoană, cu toate că în momentul de față pare într-un fel sau altul ireal sau pare o minciună, dacă vrei, pentru că avem adevărul aici. Poate fi o minciună, însă peste câteva luni vei vedea altceva. Și aici se vede o creștere. Da? Poate fi foarte, foarte pozitiv pentru unii dintre voi, așadar nu vă rețineți, îmi vine să spun, în cazul în care există, pentru că pe rețele de socializare există riscuri doar în momentul în care cădem în plasa iluziei proprii. Altul ne poate minți sau nu, însă noi suntem cei care ne mințim sau nu ne mințim. Noi suntem cei care, dacă suntem conștienți, mindfulness, da? Dacă suntem conștienți de ceea ce facem și ceea ce zicem și ceea ce se poate, niciodată nu se știe ce se poate construi între tine și o persoană de pe rețelele de socializare, eu zic aici că e de bine. 4 de băte indică că poate fi ceva foarte constructiv și poate fi ceva. Internetul poate fi maniera în care tu, într-un mod conștient, să construiești o relație cu cineva de la distanță, fără ca nici măcar să ai intenție, ca și cum acum și aici în fiecare zi sau o dată pe săptămână conversăm despre nu știu ce și cam atât, rămânem aici în acest punct.
Nu. Însă, în timp, vom vedea cum între noi se înfiripă și se pun niște baze și nici măcar nu ne dăm seama. E vorba doar de a profita momentul zi de zi sau de câte ori aveți conversații cu respectiva persoană și atât, nu cereți altceva mai mult de atât. Da? Lăsați ca lucrurile să funcționeze pur și simplu, să vedeți unde poate duce, pentru că poate duce la ceva chiar foarte solid. Hai să vedem un sfat pentru voi. Ok, nu, au sărit foarte multe. Nu vrem atâtea. Eu nu vreau atâtea, poate voi vreți, dar nu. Nu, pentru că pot fi foarte diverse mesajele și nu vreau să vă bulibășesc. Vreau ceva în concret. Avem fă pentru tine. Poftim, ce mai vrei de atât? Fă pentru tine, indiferent că vorbim despre prima variantă în care ți se spune să te eliberezi de acea veche poveste pe care încă poate n-ai depășit-o, ori fă pentru tine, dă-ți voie să cunoști această persoană care poate de altă naționalitate, pentru că nu știi niciodată unde poate duce. Poate duce la ceva frumos. Nu mai am altceva, dragii mei. Foarte frumoase sătălările. Doamne ajută să fie pentru toată lumea. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ceau!